Uite ce mi-aș fi dorit să știu ca începătoare. După ce am făcut cursul de bază, m-am gândit, gata, de acum sunt expertă. Ce crezi? N-a fost deloc așa. Crede-mă, primele unghii arătau de parcă le-am făcut cu ochii închiși. Așa că, draga mea, dacă ești la început de drum, nu te grăbi să fii perfectă. Și da, toate avem acel moment când ne uităm la o poză pe Instagram și ne întrebăm, eu de ce nu pot face asta? Ei bine, în spatele unei poze perfecte și ale unei manicuri perfecte se ascund ani mulți de muncă, experiență și perfecționare. Acum hai să-ți spun ce este mai important. 1. Educația. Mă refer la cursuri bune. Știi cum se spune, investește în tine și investiția se va întoarce. 2. Răbdarea. Da, răbdarea e cheia. Dar sincer, simți că uneori ți-ai pierdut toate cheile? E ok. Orice unghie nereușită e un pas mai aproape de perfecțiune. 3. Exersarea. Știi cum e. Practica ne duce spre perfecțiune. Și nu uita, cel mai important, fiecare expertă a fost cândva începătoare. Nu te compara cu nimeni. Dă-ți timp să crești. Că doar nu sărim direct la unghii perfecte. Ăsta nu e TikTok, e viața reală. Draga mea, ai încredere în tine. Iar dacă ai nevoie de sfaturi, de o încurajare, știi unde mă găsești. Promit să nu mușc, decât dacă văd primer la cuticulă. Pupici!